Sunt foarte bucuroasă, iată, și mă simt copleșită de atâta frumusețe, pentru că astăzi, dragi telespectatori, poposim în inima Bucovinei. Dorim să vă facem părtași pentru privilegiul acordat de buna și draga noastră prietenă, îndrăgită de dumneavoastră, interpreta Viorica Macovei. Bun găsit, draga noastră! Suntem foarte bucuroși, iată că ne-ai primit atât de călduros în inima voastră. Și când vorbesc de inimă, mă refer la meleagurile pe care ai crescut, Viorica Macovei. Ce faci? Bine ai venit, Vasilica! Bine ați venit dumneavoastră, dragi telespectatori! Sunt acasă, în Bucovina, așa cum ai spus și tu, și mă bucur tare mult de o vreme frumoasă, de căldura oamenilor de aici, de părinții mei extraordinari și de, evident, de frumusețea plaiurilor. Te găsim, dragă Viorica, astăzi la fel de frumoasă, la fel de luminoasă, la fel de zâmbitoare, însă nu ești îmbrăcată într-un costum național, acela cu care suntem obișnuiți să te vedem de cele mai multe ori. Este, zic eu, găsesc o portiță ca să pot să-ți adresez întrebări, altele decât cele de până acum, altele care se țină numai de cântat. O să intrăm și în unghiuri care sunt oarecum mai intime. Într-adevăr, draga mea, am îmbrăcat o altă vestimentație față de cea cu care este obișnuit telespectatorul nostru drag, cel care ascultă muzica neamului nostru românesc și a bucovineanele, muzică pe care o aduc de fiecare dată în scenă. Voiam să mă simt ca acasă, nu? Sunteți acasă, în Bucovina, la Mănăstirea Humorului și mă simt puțin mai relaxată decât de obicei, decât într-un studio de televiziune. De aceea mi-am permis să fiu așa și la rugămintea voastră, pentru că voi știu că vreți să cunoașteți artistul și altfel. Și m-am îmbrăcat așa. Și suntem hotărâți să te cunoaștem și altfel, dar până să ajungem și în alte colțișoare, ca să spun, ale inimii tale, știu că te îndrepți spre 13 ani de acum, de când ai debutat cu cântecul. Dă-mi voie să spun mulți ani înainte, zâmbitori, să fii sănătoasă și voioasă și la fel de încununată de succes ca și până acum și nu numai, la cât mai bine și cât mai mult. Îți mulțumesc foarte mult, asemenea, Vasilica. Într-adevăr, sunt aproape 13 ani de la debut. Un debut ce s-a înfăptuit la Televiziunea Națională, în emisiunea doamnei Elize Stan. M-am dezvoltat ca tânăr interpret sub aripa doamnei Eugenia Florea, descoperită fiind de doamna Maria Macovei. Am parcurs așa anii aceștia cu multă încredere, multă muncă, încet și sigur, știi cum se spune. Rețeta unui succes este să fii perseverent. Pași micuți, dar hotărâți. Da, încrezători în visul pe care îl ai. Eu așa am fost și bunul Dumnezeu m-a ajutat ca la 13 ani, cei 13 ani de la debut, să coleg și roade frumoase, ce înseamnă CD-ul Humoreancă Smăfălesc, înseamnă Mândră-i Hora în Bucovina, cel de-al doilea disc înregistrat cu lăutare din Chișinău, cel de-al treilea disc ce se numește Cetinioara din Humor și al patrulea, dar nu cel din urmă, ca să spunem, pentru că vor urma și altele. Un disc într-adevăr mai special, pe care l-am lansat la finele anului trecut, se numește Scrisori către cer. Am trimis scrisori către cer, către Bunul Dumnezeu, cântece de iarnă și colinde, muzică și text Raul, semnat de Raul, și invitatul special care a încununat bucuria noastră a fost
marele maestru Dumitru Fărcaș. Ne-a făcut o mare onoare și bucurie totodată. Relatez foarte frumos cei 13 ani cu încredere, cu sprijin și am convingerea că părinții ți-au fost cei mai îndeaproape. Cum este să fii plecat, știu eu, pentru mult timp de acasă, pentru că știm foarte bine, cunoaștem că ești solicitată, cânti în foarte multe locuri, în spectacole. Cum e ușor sau e greu? Nu este ușor deloc să fii mai tot timpul pe drumuri, dar dragostea pe care o primim din partea publicului este incomensurabilă. Este o hrană a noastră și știm că drumul sau efortul nostru de a ajunge la un anumit eveniment nu este degeaba. Primești o plată mult mai mare decât cea materială, una spirituală, din partea celor care îți îndrăgesc cântecul și ceea ce faci tu pe scenă. Până la urmă, noi participăm la evenimente, urcăm pe scenă pentru a le aduce bucurie oamenilor. Deci Viorica Macovei, scopul nostru a fost atins, ne putem simți cei mai câștigați. un răspuns foarte succint, așa, și foarte concis, cu zâmbetul pe buze. Dincolo de asta, că toți am promis că o să pătrund, vreau să te întreb, la 16 ani e o vârstă totuși fragedă a unui copil ce se plimbă prin țară, la tot felul de festivaluri, concursuri. A fost o perioadă frumoasă, dar și grea. Grea și pentru mine, dar mai ales pentru părinții mei. Cei care mă știau noaptea, miez de noapte, în gări, schimbând trenuri, de la un festival la altul, singur, un copil străin în noapte. Dar bună Dumnezeu m-a ocrotit. Mama spunea, aveam deseori inima cât un purece de mică. De ce? De emoție. Pentru că îmi știam copilul singur și predispus oricărui rău până la urmă. Nu era sub aripa mea ocrotitoare. Dar iată că cel de sus a avut grijă de noi, de întreg parcursul meu, care n-a fost deloc ușor, a fost foarte greu și prin muncă asiduă am ajuns aici unde mă situez. Nu știu, telespectatorii știu, ei decid unde ne situăm, fiecare dintre noi. Cert este faptul că beneficiez de un mare respect și dragoste și căldură din partea lor. Deci, totul se face muncind și perseverând. Dacă nu perseverezi într-un domeniu, nu poți să ajungi. Nu reușești. Da. Am convingerea asta. Și un prim cântec al Vioricăi Macovei, iată, Cetinioară din humor. Cetinioară din humor, dit pe obcin tot cu dor, eu cu drag la brât îi pun și-oi cânta la lumii. Cetinioară din humor, dit pe obcin tot cu dor, eu cu drag la brât îi pun și-oi cânta la lumii. Cântic strămoșesc în graiul bătrânesc, mândru bată-l vina, așa ca-n Bucovina. Cine cali-mi fac și când plaiul meu cu drag, din humor în deal mă duc, dar până la câmpul lung. Piste obcini cali-mi fac și când plaiul meu cu drag, din humor în deal mă duc, dar până la câmpul lung. Și apoi tot cu dor pe Valea Dornilor, eu cânt codrilor și gospodarilor. Și apoi tot cu dor pe Valea Dornilor, eu cânt codrilor și gospodarilor. Crenguță de cetină, de pe vârf de ocină, lumea roată oi îmblada, cu drag voi cânta. Crenguță de cetină, de pe vârf de ocină, lumea roată oi îmblada,
cânta la bucovineni, olteni și ardeleni, la mândri moldoveni, munteni și dobrogeni. Și oi tot cânta cât țara o imbla, pisti munți și văi, la toți românii mei. Vreau să te întreb, Viorica dragă, știm că ești foarte ocupată, că te plimbi mai tot timpul. Și cu folos. Și cu folos întotdeauna, nici nu ne îndoim. Doamne ajută! Dacă este prioritar cântecul? Este, sigur că da, cum să nu, este un dar pe care l-am primit de la Bunul Dumnezeu, acest talent. Este profesie, este pasiune, este doar o alinare a sufletului sau e doar acel ceva cu care te însoțești o viață întreagă? Se poate și în felul ăsta. Se poate și în felul ăsta. Într-adevăr, nu pot să spun că mă gândesc să fac o profesie din lucrul acesta. Profesia mea de bază, cu siguranță, va fi într-un alt domeniu, nu degeaba am făcut și școală. Însă cântecul este atât de aproape de sufletul meu și cu acest cântec m-am născut. N-aș putea să renunț niciodată la el. Orice aș face pe lumea asta, în viața asta pe care mi-a dat-o Dumnezeu, cu siguranță va exista întotdeauna un loc ușor special pentru cântecul popular și nu voi renunța. Însă nu mă limitez doar la actul artistic. Îmi propun de fiecare dată să fac și alte lucruri care să mă împlinească sufletește. Și aici mă refer la Asociația Culturală Macovei. Încerc să organizez diverse evenimente culturale și caritabile și să aducem zâmbete pe fața oamenilor care au cu adevărat nevoie de noi. Beneficiarii fiind o anumită categorie de vârstă? Nu neapărat. Nu neapărat. Beneficiarii sunt cei care au nevoie. Fie că sunt copii care au nevoie de bănuți pentru operație, fie că sunt vârstnici care poate unii n-au ce să pună pe masă, fie că sunt familii care n-au cu ce să-și trimită copiii la școală. Asta doresc să fac și să mă dedic mai mult acestui plan care pot să spun că oferă o altă perspectivă vieții mele. E o altă împlinire, o altă bucurie și mă bucur că sunt foarte mulți oameni care sprijină acest demers al meu. Iată o activitate care te înnobilează și mai mult, deși cunoaștem bine faptul că ești specializată în turism. Exact. Da, am absolvit geografia turismului la Universitatea Ștefan cel Mare din Suceava, apoi am făcut un master în management la științe economice din cadrul aceleiași universități și mi-am propus, într-adevăr, de mică mă gândeam așa că voi rămâne în Bucovina și voi face turism, precum părinții mei, da? Am mai făcut niște studii de perfecționare în domeniul diplomației, la Institutul Diplomatic Român. Este foarte bine ca un om să fie pregătit în viață în mai multe zone și domenii, pentru că nu știi ce-ți oferă ziua de mâine și dacă poți să jonglezi cu mai multe activități și ai de unde să alegi, consider că ești un om câștigat. Noi, dragi telespectatori, vă propunem din nou să o ascultați pe Viorica Macovei. Bădiță, floare rară, măi bădiță, spune-mi unde-ai fost aseară, badi, că de-ai fost după iubit, badi dragă, nu știu dacă ți-o tehnit, bădiță. Ia te uită în ochii mei și-apoi minte dacă vrei, badi. Ia te uită în ochii mei și-apoi minte dacă vrei, badi.
ba de adevărat, ba de dragă, asară unde-i umblat, bădiță, că tu știi badi prea bine, ba de dragă, nu mă amăgești pe mine, badi. Orice-ai zice cu gura, ochii tăi spun altceva, badi. Orice-ai zice cu gura, ochii tăi spun altceva, badi. Dragostea noastră curată, badi dragă, n-o s-o mai găsești vreodată, badi. Că de fete plină lumea, măi bădiță, dar ca mine nu-i niciuna, badi. Că eu, badi, te-am iubit și nu ți-am cerut nimic, badi. Numai inima curată și dragostea adevărată, badi. Foarte multe apariții TV și nu numai, și în festivaluri, apariții live, dacă pot să spun, dar noi te-am văzut și în ipostaza de a fi prezentator. Cum au fost aceste experiențe, Viorica? Ai foarte multe oportunități. Într-adevăr, publicul a avut ocazia să mă vadă nu numai în postura de interpret, ci și în cea de prezentator. Vă mărturisesc că mă simt mai bine, mai în largul meu, mai în elementul meu atunci când cânt. Deci lucrul ăsta nu-l fac foarte des, rar. Dar îmi aduce o mare bucurie, satisfacție atunci când prieteni dragi își manifestă dorința de a prezenta un festival de gen. Oamenii m-au văzut pe scena Cerbului de Aur în postură de prezentator, pe scena festivalului de la Mamaia, 3 ediții consecutiv, pe scena festivalului Calatis, festivalurile vară, primăvară și alte evenimente de genul acesta. E o bucurie, e o împlinire, dar nu ți este foarte ușor și nu poate să-ți iasă extraordinar de bine atunci când faci lucrul ăsta foarte rar. O dată pe an, așa, dacă prezinți un festival, e greu. Este un volum de muncă imens și trebuie să fii atent la toate detaliile. Viorica, tu reprezinți un model pentru mulți tineri care încep să meargă pe drumul cântecului popular. Tineri care mai mult sau mai puțin au din autenticitatea pe care tu o promovezi. Știu că există activități și te dedici și în acest scop ca tradițiile și cântecul popular, folclorul să rămână autentic. Într-adevăr, susțin foarte mult oamenii care nu denaturează esența. Atunci când vrem să facem artificii și să captăm mult mai repede atenția publicului, s-ar putea să greșim și să ne taxeze publicul atât de tare încât greu să mai ajungem acolo la sufletele lor. Ai spus foarte bine, eu încerc cu fiecare apariție a mea să am grijă de la costumul pe care îl port, repertoriul pe care îl interpretez, atitudinea scenică, pentru că asta reprezintă un tot. Sigur că așa cum eu am avut repere și generația care vine după noi poate să aibă, trebuie să aibă repere. Nu știu dacă sunt eu demnă de a fi un reper pentru cei tineri, însă din puținele lucruri pe care le-am învățat în cei 13 ani de la debut, le împărtășesc și lor, le spun cu drag că dacă o să țină la autenticitatea, nu o să ne pierdem noi identitatea ca popor. Ei sunt direct răspunzători și de aceea, poate că la nivel de uniune,
Și de ce spun acest lucru? Pentru că eu fac parte sunt membru fondator al Uniunii Artiștilor Interpreți de Folclor din România. La asta vreau să ajung. La nivel de Uniune am luat decizia împreună cu mai marii noștri artiști. Președintele nostru este Ionuț Fulea, președinte onorific maestru Dumitru Fărcaș, împreună cu domnul profesor Ioan Bocșa, domnul Nicolae Furduiancu, s-a luat decizia de a milita pentru ideea de a introduce folclorul în școală. Este, dacă vreți, un mod de a lupta cu ceea ce vine din afară, cu influențele străine, cu globalizarea, cu pierderea identității. Acest popor, dacă nu ține la tradițiile sale, se pierde. Își pierde strălucirea. Dragi telespectatori, vă propunem din nou un moment muzical cu Viorica Macovei. Ies pe poartă, măr pe drum, nu am stare nici de cum, nu am stare nici de cum, măi, of! Măr pe drum, pe petriceli, tot cu gândurile mele, tot cu gândurile mele. Păi când flăcăii mă pețesc, măi, dorule, măi, păi și de asta mă gândesc, măi, dorule, măi. Păi din nevastă tăți mă vreau, măi, dorule, măi, pă da să aleg mi tare greu, măi, dorule, măi. Păi și-am să văd pe care-l eu, păi care o fi a meu. Ies la horă, vreau să joc, poate oi da de-a meu noroc, poate oi da de-a meu noroc, măi, of! Măr la horă, vreau să joc, poate oi da de-a meu noroc, poate oi da de-a meu noroc, măi. Păi cel frumos în joc mă vrem, măi, doruli, măi, dar-i rușinea mă învie, măi, doruli, măi. Păi eu îl las ca de pripas, măi, doruli, măi, dar numai ca să-i fac n-acaz, măi, doruli, măi. Păi mie așa inima-mi spune că aici stai pentru mine. Spune, mamă, ce-i cu mine, cum să fac să fie bine, cum să fac să fie bine, of! Și un oltean mă tot pețește, numai nu se prăpădește, numai nu se prăpădește. Un oltean și un muntean, măi, doruli, măi, și vreo 10 din Ardeal, măi, doruli, măi. Păi și încă unul și bubăț, măi, doruli, măi, de la noi din Voroneț, măi, doruli, măi. Păi mamă, pețătorii-s mulți, dar noi face 10 nunți. Îți dau un gând, așa mă bati, că cia meu e pus deoparte, ce-am mai ci, am mai ci. Dragi telespectatori, sunt foarte bucuroasă și îmi face o deosebită plăcere să vă mărturisesc fericirea pe care o trăiesc în acest moment, și anume aceea de a mă afla pe o palmă de pământ binecuvântată de Dumnezeu. Ne aflăm în Mănăstirea Humorului și nu întâmplător am venit aici, ci cu ferma hotărâre de a cunoaște un om special al Vioricăi Macovei. Nimeni alta decât cea care i-a dăruit viață Vioricăi Macovei. Vă invităm și pe dumneavoastră, iată, să faceți cunoștință cu frumusețile în care am găsit-o încadrată, ca să spun. Mergem! Bună ziua și bine v-am găsit! Dați-mi voie să vă îmbrățișez așa, tare, tare, tare. Așa o fată frumoasă, mă bucur că a venit la noi în Bucovina și îmi pare foarte rău că eu acum m-am întors de la biserică. Dacă știam că dumneavoastră veniți, era frumos să mă îmbrăc și eu național în portul nostru adevărat. Noi oricum știm că aici e zona în care omul își amintește, cu dragă inimă își îmbracă, iată, costumul. Sunteți o fericită, iată, să stați, e drept, dragi telespectatori, că e cam răcoare aici, dar e atâta frumusețe în jur. Eu sunt foarte fericită să vă cunosc, doamna Elena Macovei. Ne-am mai întâlnit așa când și când, dar niciodată n-am avut răgazul de a vorbi mai mult.
o să încep prin a vă întreba toate aceste minunate lucruri, fie cămăși, fie bundițe, fie catrințe, fie trăistuțe, papucei, lucruri țesute, covoare, bulcele, spre exemplu, din lut, tot ceea ce aveți aici, sunt ale cui? Toate lucrușoarele care le-ați văzut în acest mic chioșculeț al meu sunt toate făcute, o parte din mâna mea, o parte de mama mea, a femeilor din sat, a femeilor din apropierea satului nostru, majoritatea cât o trăit o viață și-o strâns în lada de zestre lucrușoarele apropiate de sufletul lor. Dar fiind timpurile foarte grele, atât de mult m-am minunat, încât de multe ori parcă îmi dau lacrimile în ochi că văd din ce în ce se termină cu tradiția. Vin turiștii și cumpără din ceea ce avem noi, dar ce ne facem că toate se cumpără pentru că sunt frumoase și mai sunt oameni care să vină din urmă? Da, eu chiar m-am gândit că ar fi bine să-mi fac un mic atelier pentru tinerii care-s dornici de a învăța aceste lucrușoare acoase, ațese, să lucrează foarte greu. Și să știți că nu sunt plătite lucrurile de mână. Am convins. Și pentru asta că nu sunt plătite, de asta nu vor mai fi. Încet, încet se vor pierde. Dar cu ajutorul dumneavoastră și a ceea ce tocmai ne-ați mărturisit, îi anunțăm și pe telespectatori, iată, pentru cei care vor să trăiască o experiență într-un anumit meșteșug ce ține de acoase sau ațese și vor să cunoască mai mult din comorile neamului nostru, mai cu seamă în această minunată zonă a Bucovinei, iată, doamna Elena Macovei se va îngriji să organizeze ateliere în acest sens. Eu, ce să vă spun, vă doresc mult succes, să vă țină Dumnezeu ani mulți pe pământ, ani de viață în care să bucurați, iată, cât mai mult să-i bucurați pe turiștii care trec prin Mănăstirea Humorului. Mulțumim din toată inima pentru că ne-ați primit cu atâta drag la dumneavoastră și ne revedem, iată, cât mai curând. Dragi și iubiți telespectatori, iată, ca să fie bucuria și mai mare, pentru că suntem acasă la Viorica Macovei, nu puteau să nu ni se alăture și părinții Vioricăi Macovei. Dați-mi voie să le spun bine v-am găsit doamnei Elena și domnului Dumitru Macovei. Bine ați venit la noi în Bucovina. Eu pe doamna am cunoscut-o, căci avem frântura aceea de filmuleț în care am surprins-o cum stă și se îngrijește ca tradiția să meargă mai departe. Am și o întrebare. Știu că prin prisma meseriei pe care o are, ca să spun, sau misiunii pe care o are Viorica Macovei, deși mai aveți două fete care vă sunt mult mai aproape, să spunem, ca distanță, că la asta mă refer, sufletește, am convingerea că le purtați pe toate trei în suflet, vreau să vă întreb cum este sau ce simțiți când vine Viorica Macovei acasă? O bucurie mare. Mare bucurie. Dar pentru că nu vedem câte o lună de zile și Câte o lună suntem de bucuroși când vine acasă la noi. Cum e povara asta? E greu dorul de copii. Da. Cum este să fiți părinții Vioricăi Macovei? Nu de alta, dar vă poartă numele într-atâtea și atâtea locuri și apoi cu mare cinste o face. Ne bucură și noi ca și cum se bucură și ei. Părinții mei sunt foarte emoționați, să știți, și nu le este deloc ușor să vorbească atunci când vine vremea să vorbească pentru telespectatori. Dar cred că cei de acasă simt emoția pe care o trăiesc părinții noștri, părinții mei, de fapt, și a surorilor mele, și mama este deja cu lacrimi în ochi. Se vede. Lacrimi de bucurie, mama, nu? Bineînțeles. O mamă cred că știe mult mai mult despre, nu știu, poate că Viorica merge, cântă, se bucură, zâmbește, mama rămâne acasă și îi duce dorul și apoi se întreabă dacă e bine, nu? Și nici nu o puteți suna, cred, foarte des, pentru că nu poate să răspundă. Aici, la capitolul ăsta, am eu un amendament. Chiar foarte des, aș putea spune. Mama este prezentă și noapte și zi, este alături de mine, chiar dacă, mai ales când mă știe la volan.
atunci mă sună de 100 de ori pe zi dacă s-ar putea, sau stă cu mine ore în șir noaptea la telefon, doar ca să nu adorm, doar ca să nu fiu singură și să fie prezent acolo. Are foarte, foarte mare grijă de mine, dacă am mâncat, dacă m-am odihnit, dacă mi este bine, cum a fost la concerte și mai ales când apar la televizor, este cel mai mare critic al meu. Este cel mai mare, de fiecare dată îmi spune: vezi că nu mi-a plăcut, Catrința nu ți-a stat bine, sau părul nu ți-a stat bine, aveai tu o șuviță, nu? Deci trebuie să fii atentă, trebuie să fii mult mai atentă când apar, trebuie să fii impecabilă. De acolo preocuparea mea să fiu întotdeauna cât mai bine și mai perfectă pentru telespectatori. Asta e foarte frumos, dar eu, dragă Viorica, dacă mi îngădui, mi-aș dori să-i aud lacrimile doamnei Elena, ca să spun prin cuvinte. Aveți 3 fete. Da, avem 3 fete, 2 sunt în apropierea noastră, una în Gura Humorului și una aici în Mănăstirea Humorului. Singura care dintre ele, Viorica, este plecată în București, unde are și ea casa ei acolo. Dar de câte ori se întoarce, suntem foarte bucuroși și noi, cu gândul suntem că ea tot aici se va întoarce în curând, pentru că Bucovina este pot să zic, cel mai frumos un colț de rai din țara noastră și oricât ar fi de frumos în celelalte părți ale țării sau chiar și în lume, ca în Bucovina nu-i nicăieri. Și o așteptăm de fiecare dată cu emoție și cu lacrimi în ochi. Viorica, să știți că s-a lăudat nouă că atunci când ajunge la dumneavoastră acasă, zice, nu mai știe mama ce să-mi pregătească și cum să-mi dea și ce să-mi facă, astfel încât o răsfățați foarte mult. Eu știu bine că toată această ascensiune de-a lungul timpului a Vioricăi Macovei vi s-a datorat dumneavoastră în principal ca părinți și o las pe Viorica să spună mai multe despre sprijinul acordat de-a lungul atâtor ani de zile, sacrificii și sufletește vorbind și financiar, pentru că este un aspect pe care nu-l putem lăsa deoparte când vorbim de o notorietate, de o rezonanță a numelui Viorica Macovei. Vasilica, ai zis foarte bine, într-adevăr, mai ales începutul este foarte greu pentru fiecare dintre noi, indiferent că aspirăm să devenim mari interpreți de cântec popular sau în alte domenii, începutul este greu. Părinții mei au fost cei care m-au sprijinit încă de la început. Prin energia lor pozitivă și dorința de a ajunge acolo unde mama și-a dorit să ajungă. Mama a vrut să devină o interpretă de muzică populară, dar n-a reușit. Și aici este o altă poveste foarte interesantă, povestea bunicului meu care a avut un accident. Din păcate, au trebuit să-și vândă mai tot ce aveau pe lângă casă ca să-l salveze pe bunicul, iar visul mamei s-a frânt acolo. Însă, pentru ea a continuat prin mine. De aceea m-au susținut atât de mult și mai ales financiar, pentru că a venit vremea, după debutul meu de care am amintit mai înainte și v-am povestit câteva lucruri anterior, a venit vremea să particip la concursuri, a venit vremea să fac acele înregistrări de care aveam atâta nevoie, pentru că altfel nu se poate să apar la televizor, să cânți pentru telespectatori. Iar tata a fost cel care mi-a venit în sprijin financiar. Ca un stâlp precum este un tată în familie. Exact, și mi-a realizat primul meu disc, a susținut, a fost suportul financiar al discului Humoreancă să mă fălesc și mi-a făcut și o lansare extraordinară. Am zis, Doamne, ce binecuvântată sunt să am asemenea părinți. La fel s-a întâmplat și cu cel de-al doilea disc, Mândră Ihora în Bucovina. Tot tata a zis, lasă Viorica, facem CD cu lăutare din Chișinău. Îl facem împreună, tata te ajută. Așa s-a întâmplat și cu cel de-al treilea și cu ultimul meu disc pe care l-am lansat. Sper să nu fie ultimul editat. Lansat de curând. Lansat înainte de sărbătorile de iarnă, Scrisori către cer, un disc mai altfel, un disc realizat
împreună cu Raul, muzică și text semnat de Raul, invitat special maestru Dumitru Fărcaș. Costurile pentru realizarea acelor melodii n-au fost deloc Adevărat. de neglijat și au fost chiar consistente din punct de vedere material. Din nou, tata și mama, ei au fost cei care au suportat costurile acestui material. Ai textelor, ai liniilor melodice și tot. Da, tot ceea ce a însemnat CD-ul respectiv, dar vreau să susțin și să întăresc ceea ce am afirmat la debutul meu prin cântec, că părinți ca ai mei nu sunt. Vă propun acum să ascultăm din nou o melodie cu Viorica Macovei. Dorule de peste munte, spune lui Badea să uite, să uite dragostea noastră, că nu-mi bată la fereastră, să nu-mi bată la fereastră. Să nu vii tare des, eu pe altul mi-am ales, eu pe altul mi-am ales, mă. Busuioc de astă vară, du-te bate și din soară, și-ți dezleagă inima, că eu nu-i mai fi a ta, că eu nu-i mai fi a ta, măi. Fă bine și mi uita, și că să știți pe alta, să fii părechea ta, măi. Vine dorul mă găsești, la urechi îmi șoptești, că Badea-au zis așa, el de mine n-a uitat, el de mine n-a uitat, măi. Chiar de amândoi nu fi, tot pe mine m-ai iubit, până-n ce de nu rămăse, măi. Că bădeți-au zis așa, el de mine n-a uitat, el de mine n-a uitat, măi. Chiar de amândoi nu fi, tot pe mine m-ai iubit, până-n ce de nu rămăse, măi. Vreau așa să facem un turneu, o retrospectivă într-o perioadă unde am convingerea că și dumneavoastră mai alergați câteodată, amintindu-vă de tinerețe, de perioada când copiii, când fetele vă erau mici. Și vreau să vă întreb, cum era Viorica atunci când era un copil mic? Acum o vedem elegantă. Un copil mai mare. Acum o vedeți un copil mai mare, de invidiat. Cum vă vedeți copilul ajuns mare, dar cum era când era mic? Când e mare, o vedem acum și vedem realizările, dar când era mică, era cam... Era obraznică, se cățăra nu prin era copaci. obraznică, dar îi plăcea ca să se joace, să facă nunți, să facă
jocuri Deci de mică. copii, cu vecini de pe acolo și îi plăcea să meargă să bată toaca la mănăstiri. La măicuță, acolo, în partea. Să povestească mama cum alergam când auzeam semnalul la clopot de ora 4. Ajungeau picioarele la ceafă, cum se spune, de alergătură, ca să prind și eu odată să bat. Cum e, doamna Elena? Da, e de mititică, eu știu, cam de la 10 ani, a început să spună că ea, când ar să fie mare, vrea să facă măicuță. N-are nicio șansă sau ar putea să aibă, că ea tot cântă de măritat, nu te-ai măritat, Viorica. Nu mă mărită alții, dar o să vorbesc la momentul potrivit. Tipic, da, sunt, să zicem, celelalte avantaje ale segmentului abordat, că nu avem încotro. Cred că dezavantaje, Dar pentru cine că... te cunoaște, draga mea, și zice, păi cine te știe, că lumea așa vorbește de când e lumea și pământ. Și eu, să știi, că am fost măritată de vreo câteva ori. Fără să știi, ca să și știu. pe mine. Da, le știe Dumnezeu pe toate. Așadar, Viorica era o fire... Da, era o fire liniștită chiar acasă, la noi. Avem un pom în fundul livezii și făcuse o toacă micuță, i-o făcuse nașul ei de botez. Și când auzea, dacă nu putea să ajungă la mănăstire, se ducea la ducea în livadă da, și bătea exact, toaca. și se ducea și bătea toaca și toți vecinii zicea, uite la mitru să începe slujba cu Viorica bate toaca. Și deja toți copiii s-a adunat și era ceva frumos, pentru că nu oricine poate să bată toaca. Trebuie să ai ureche muzicală. Adevărat, și trebuie să ai un ritm, tehnică. acolo să simți. Pentru ca să bați toaca, trebuie să ai ceva intrat în sânge. Uitați cum îngăduie Dumnezeu, dragi telespectatori, și să știți că nimic nu e întâmplător. Viorica trebuie să cânte, pentru că ea cântă deosebit de frumos și apoi o iubește atâta lume, că nu ai încotro să cânti în continuare. Și știu clar că o faci cu mare bucurie. Da, cu mare drag. Spuneai și mai devreme, nu faci niciun sacrificiu, pentru că e satisfacția cu care te hrănești, făcând o bucurie celorlalți. Într-adevăr, e o bucurie foarte mare, de aceea părinții mei, în momentul în care au auzit că eu intenționez să mă fac măicuță, au zis, Doamne ferește, dar ce facem cu fata asta? Viorica! În momentul în care am început să și cânt, să particip la festivaluri și concursuri, au zis, păi, cum crezi că se îmbină viața asta? Fie mergi spre mănăstire, fie spre scenă. Unde îți place mai mult? Dar vezi tu că la mănăstire trebuie să faci ascultare, trebuie să te trezești dimineața la ora 6, începe rugăciunea. Crezi tu că o să poți? Oare nu-i mai bine pe scenă? Și așa m-au determinat până la urmă să urmez cursul ăsta foarte frumos și nu cred că am un regret, nu? Nu. Suntem foarte bucuroși pentru că eu de mică mi-am dorit și dacă așa o rânduie bunul Dumnezeu, fiecare unde e locul lui. Și n-am putut să ajung, mi-am dorit foarte mult ca Viorica sau una din fetele care le-am avut să poată să ajungă o mică, mare artistă. Vis cu care v-a bucurat Dumnezeu că vi s-a împlinit prin Viorica. Așa este. Nepoței aveți? Da, avem 3 nepoței. 3? Pe 4, adică Serios? 4 băieți. Am avut 3 fete, vreau să spun, și acum avem 4 băieți. Și acum nepoți. aveți 4 nepoți. Da, cel mai mare are. Vă închipuiți, vă trăiască. Da. Vă închipuiți cum e să ai 3 fete și să-ți dea Dumnezeu după aceea 4 băieți, să compenseze cumva lipsa unui băiat. Pentru că tata, în momentul în care am venit eu pe lume, nu a fost prea încântat. Îl vedeți pe el așa, ca un păunaș acum, dar a fost atunci cam tristuț, pentru că a zis, a 3-a fată, Doamne ferește! Sunteți o familie deosebit de frumoasă, o familie unde vă purtați de la ei și tot portul ăsta cu bucurie așa sufletească. Eu sunt foarte onorată pentru că v-am cunoscut și am cunoscut-o și pe Viorica mai îndeaproape, ca să spun. Noi suntem prietene, dar acum am aflat mult mai multe. Poate că cu permisiunea ei, evident, am intrat și în cotloane mai intime, ca să spunem, unde nu pătrunde oricine, pentru care noi îi mulțumim foarte mult. Le fac o promisiune părinților mei, că am să le port respectul veșnic, respectul de copil, respectul pentru tot ceea ce mi-au oferit, pentru educația pe care mi-au oferit-o
și din punct de vedere religios, pentru că această educație religioasă consider că reprezintă fundamentul meu ca om. Și sper să le aduc numai bucurii de acum încolo și să nu pună la suflet, să nu aibă mâhnire în momentul în care aud tot felul de lucruri mai puțin plăcute care umbresc bucuria pe care ar trebui să o aibă anii mei, oamenii care mă îndrăgesc și apreciază ceea ce fac eu pe scenă. Acele lucruri mai puțin plăcute, rugăm pe Bunul Dumnezeu să ne ajute să le lăsăm să treacă pe lângă noi și să nu ne afecteze. Îi rog, chiar fac un apel la cei care fac tot felul de afirmații și mi-aduc cuvinte mai puțin frumoase la adresa oameni buni, că uitați-vă mai mult la sufletele voastre, fiți mai buni, mai ales acum, în această perioadă încărcată de emoție. Ar trebui să avem o mai multă aplecare spre lucrurile profunde și spirituale și mai puțin spre viața celorlalți. Vă rog, nu mi-asociați imaginea cu oameni cu care nici măcar v-am spus, nu am tangență din niciun punct de vedere și vă fac o mărturisire. Omul care îmi va fi alături, vreau să îmbătrânesc alături de el, să îmbătrânesc frumos. Dragă Viorica, un gând bun pentru cei care ne privesc acum. Vă transmit, dragi prieteni, toate gândurile mele bune. Vă mulțumesc că ați poposit astăzi la noi, aici și acasă, în Bucovina. Sperăm că v-am adus bucurie în suflet și să aveți parte de tot ceea ce este mai frumos. Multă împlinire sufletească, în primul rând, și bucurie. Vă mai aștept la mine, să știți. Toate cele bune. Și ca să încheiem, vă propun să vă lăsăm pe toți, iată, în grija lui Dumnezeu și nu numai, a tot ceea ce este frumos și îngăduit de El, precum este și cântecul Vioricăi Macovei. Hai la joc, mai Niculai, măi! Hai, fuguța și mai stai! Hai, da, să face joc în sat și mi poftă de jucată, de jucașă distrăgată, mai bădiță, măi! Doi între joc, mai Niculai, hai, fuguța și mai stai! Hai, fuguța și mai stai, mai bădiță, măi! Pornea roata, voinicești, măi! Sunt norul, Doamne ferește! Băi, pornea roata, voinicești, măi, bădiță, bădișoare! Sunt norul, Doamne ferește, măi, bădiță, măi! Hai, da, hai, da, pornea roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, uguța, ce mai stai, măi! Hai, da, hai, hai, pornea roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, în piloc să nu stai, măi! Pornea roata, Niculaie! Da, nu o lăsa să se pravale! Niculae, nu te hurduca prea tare, ca apoi roata să pravale, măi, bădiță, măi! Păi joacă bine, măi, bădică, nu ca atacă subțărică, că la joc mă-ți învoidică, măi, bădiță, măi! Când aud cântând o scripcă, măi! Bă, nu mă mai doare nimică! Păi îmi pun stai de sărbătoare, măi, bădiță, bădișoră, și mă prinde roata mare, măi, bădiță, măi! Hai, da, hai, păi pornea roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, uguța și mai stai, măi! Hai, da, hai, păi ține roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, în piloc să nu stai, măi! Ușurică-s la juca! Păi ca pruncul la legana, tu i alta ca mine în sat! Hop, hop, și-așa! Da, bucuroasă-ți vai de mine, că-o venit atâta lume să petreacă în sat la mine, măi, bădiță, mă! Dacă o vine cu Nicu mare, în strai de sărbătoare, să se prindă roata mare, măi, bădiță, măi! Ține roata, voinicești, măi! Sunt norul, Doamne ferește! Păi ține roata mai rotundă, măi, bădiță, bădișoară, că noi mă ligă crudă, măi, bădiță, măi! Hai, da, hai, păi ține roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, uguța și mai stai, măi! Hai, da, hai, păi ține roata, Niculai, măi! Hai, da, hai, păi cu
și tot așa. Păi